vă citesc. Toți suntem în amurțire, tot e mort. Iarba copacii, mamele și copilașii, cu toții oftăm într-una, îl înșor pe totdeauna. Plânge codrul, plânge satul, plânge tot întreg orașul, susținându-ți pe copilașul. Parcă fac și bătrânii, oare ce vom face mâine? Visuri mari, realizări, are pentru orheieni, l-am iubit și mic și mare, pentru sufletul cel are, pentru stimă și respect. O mlădiță tinerică, ce ne dă de la văjică, ne-a suflat fir de speranță, ce ne dă curaj de viață. Scurtă ne-a fost bucuria, că iarăși ne ia mâhnirea, căci dușmani invidioși distrug tot ce-i prețios pentru lume de folos. Invidia de pe pământ, ce sugrumă tot ce-i sfânt, fără frică, fără jale, tot ce le cade în cale, calc pe trupuri fără milă, lor ca să le fie bine. Sunt corupți cu nedreptate, ce încurc ițele toate, stau claie peste grămadă, toți ca smot în parlament, dar se pune întrebare, au magnet de moștenesc? Va veni cândva răsplata și-o răspunde toți pe rând. Iadul le va fi lăcașul pentru tot ce-au săvârșit. Ori plăti monetă scumpă pentru un primar vestit. Noi unirea ce-o avem și credința în acest om va ajunge sus la Domnul și ne-ntoarce acasă omul. Omul cu inimă mare, de el sufletul ne doare. Ce-a promis ne-a îndeplinit, avem și un parc vestit. Nici prin vis nu ne-am gândit la așa primar vestit, ce se naște odată într-o sută de ani. O, corupție nedreaptă, pe cine vrați să condamnați? Dacă ar fi al tău fiuare, spune cum ai proceda. V-a plăcut, oameni buni?